Pe locul 10 s-a clasat sportivul Chiș Bogdan din Timișoara, care din păcate a trebuit să ne părăsească mai repede, trebuie să ajungă și la casă. Pe locul 9, Iacob Laszlo. Vreau să vină cu mașina. Locul 8. Mă rog, eu. Da, hai. Locul 8. Chiș Adam. Aplauze, vă rog, pentru toți concurenții, fiecare a făcut un efort deosebit. Locul 7. Matei Dragoș, fotograful nostru. Dragoș. Locul 6. Grihan Liviu. Aplauze și pentru el, vă rog. Felicitări. Locul 5. Murariu Lucian. Felicitări. Locul 4. Tătar Ioan. Felicitări și lui Ioan. Și pentru primele 3 locuri invit pe arbitrii noștri ca să ne ajute la festivitatea de premiere. Locul 3 în competiția noastră. Aplauze pentru Ioco Jolt! Primul concurs de drift. Felicitări! Premiul este înmânat. Așa, și premiul pentru Jolt. Locul 2. Cupa este semnată de către domnul arbitru Claudiu Roz, participant la campionat de raliu. Îi mulțumim pentru că ne-a ajutat. Și marele premiu FX Racing Drift GP 2012 este câștigat de Torja Mogor. Aplauze, vă rog! Aplauze și pentru arbitru Covașcaroi, participant în campionat național de drift. Dar pot să stai fetele la o poză pe ambele părți, nu ne supărăm. Aplauze încă o dată, vă rog, pentru cei 3 finaliști.